Frumoșii mei Capricorni, bine ați venit la etalarea bonus pentru luna septembrie. Etalare valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem cu primele 3 mesaje să vedem care sunt ele pentru voi. Bonus. Primii pași. Fericire, wow! Și pierderea puterii. Bun. Avem împlinire aici, la capătul cărților. Dragi Capricorni, mesajele pentru voi sunt foarte pozitive. Vi se spune să începeți să faceți, nu vine să spun să practicați. Faceți, dragii mei, primii pași către ce înseamnă pentru voi fericire. Ce vă face pe voi să vă simțiți împliniți? Gândiți-vă, dacă încă nu sunteți hotărâți care e definiția fericirii pentru voi, luați-vă o pauză și căutați răspunsul. Ce înseamnă pentru mine fericire? Ce mă face pe mine să mă simt împlinit în această viață? Și fă pașii către acolo. Pentru că pare că unii dintre voi stați și pierdeți. Nu știu dacă pierdeți timpul neapărat, pentru că aici avem imaginea unei persoane care stă așa chitită cumva, deci că stă în uter, da? E cumva chitită, se simte mică, neajutorată, impotentă într-un fel sau altul. Încercați să evaluați această stare, dacă există, pentru cei care vă regăsiți, bineînțeles, și vedeți ce faceți cu ea, pentru că nu e, hai să spunem așa, ce trebuie pentru voi. Mesajele pentru voi sunt astea. Faceți primii pași către ce înseamnă pentru tine fericire și împlinire. Fă ceva, nu mai sta acolo în acel în acel uter, gândindu-te, eu nu pot să fac aia, nu o să ajung niciodată să fiu fericit sau alte gânduri care îți trec prin cap. Cam asta este ceea ce văd în principiu. Da. Hai să vedem. Alte mesaje pentru Capricorni. Pajul de bâte. Foarte tare mesajul acestui card, îl avem aici tradus și zice așa: doar pentru că te pasionează ceva, nu înseamnă că va fi ușor. Bun. Ce te pasionează? Da? De exemplu, pe mine, în afară de tarot, mă pasionează, că știți că și eu sunt ascendent Capricorn, pe mine mă pasionează astrologia. Știu că nu va fi ușor să ajung unde vreau să ajung cu astrologia, da? Astrologia pe care o practic eu pe acest canal. Știu, sunt conștientă de lucrurile astea. Întreabă-te, ceea ce pe tine te pasionează sau unde tu, da? Ce-ți place ție, unde tu pui foarte mult foc și pasiune, nu înseamnă că nu vei reuși niciodată să ajungi să-ți împlinești acel obiectiv, ci doar că nu va fi ușor să ajungi acolo. Va trebui să știi să ai răbdare, va trebui să știi să perseverezi, să nu rămâi pe loc și să zici asta nu funcționează sau asta nu merge sau nu știu, habar n-am. Tu știi, da? Nu va fi ușor, asta înseamnă că trebuie să renunți. Marele preot. Tradiția este importantă, spune acest card, dar nu trebuie să fie totul. Poate că dacă tu faci totul în viața ta din punct de vedere tradițional sau într-o formă tradițională, așa, cum se spune pe românește, pe românește zic eu, da? Așa, popular, când tu faci totul sau comportamentul tău este, de ce nu știu dacă învechit neapărat, pe, cum se zice, că am un lapsus acum, băbește așa, da? Adică nu ești dintr-un standard tradițional sau tradiționalist, ar trebui să o faci. Poate nu ți este ușor să ieși de acolo, da? Nu știu,
Voi știți, dragii mei, la ce se referă aceste mesaje. Fiecare cu, nu știu, cu ce caută în această viață, pentru că aici e vorba despre a te îndrepta către fericire. Ce înseamnă pentru tine fericirea și împlinirea? Să ai mai mulți bani, mai multe case, să ai familie, să ai copii, să ai, habar n-am, afaceri, nu știu, tu știi. Nu-ți va fi ușor, însă tu va trebui într-un fel sau altul să schimbi maniera de a face lucrurile. Da? Nu le mai face așa cum făcea mamaia și tataia, ca să ne înțelegem. Da? Trebuie să schimbi, trebuie să inovezi ceva. O să-mi aplic și eu aceste mesaje, pentru că se referă și la ascendentul Capricorn. Mai departe, regele de bâte. Aprindeți lumina interioară, spune acest card, într-atât încât ceilalți să te poată urma. Tu trebuie să te conectezi cu propria esență din tine. Indiferent care este, ce înseamnă fericirea și împlinirea pentru tine, caută să iasă dinăuntrul tău, conectează-te cu esența ta, pentru că acolo e cheia, îmi vine să spun. Nu te mai face mic și te ascunde ca și cum eu nu o să pot, eu nu o să ajung, eu nu o să fac, eu nu o să dreg, ci conectează-te cu adevărat cu tine și ai să vezi că încet, încet, dacă faci anumite schimbări în modul în care te comporți, modul în care faci lucrurile, modul în care vorbești, modul în care, nu știu, tot ce e învechit, băbesc, să zicem, dacă schimbi acest lucru, vei vedea încet, încet că va fi mai simplu, să zicem așa, pentru tine. Acest card al pajului de bâte cu mesajul doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor, poate să ne spună faptul că nu va fi ușor atâta timp cât tu te agăți de acel mod tradițional de a face lucrurile. Hai să dăm un exemplu. Să presupunem că ești singur, da? Nu ai pe nimeni, din punct de vedere emoțional, mă refer, nu ai un partener de viață și așa mai departe. Sau poate ai, dar, nu știu, te comporți așa cum se comporta bunica și cu bunicul, în care, nu știu, bărbatul își bătea femeia, femeia tăcea din gură și continuau până mureau fiecare dintre ei, da? Că așa era tradițional. În ziua de azi nu mai e așa. Dacă ești singur și când tu încerci să cucerești pe cineva, încerci să cucerești cu obiceiurile din trecut în care, nu știu, băiatul se ducea la fată și o invita, îi ducea un buchet de flori sau ce știu eu, alte chestii care se făceau din moși strămoși și fata nu răspunde, tu te lași pe gubaș, tu nu mai insiști pentru că, na, dacă n-a dat niciun semnal, nu îi place de mine. Aici e o chestie de hai să schimbăm cepul. Se vede constant la Capricorn nevoia de schimbarea cepului. Dragii mei, știți că vă iubesc, dar trebuie să vă treziți într-un fel sau altul în legătură cu asta. Sau, din nou, femeile, la fel. Pentru că aici nu vorbim doar despre bărbați. Vine, nu știu, un bărbat și încearcă să te cucerească și tu ești pe modă veche și zici, a, păi nu, că la mine dacă nu vine cu ce știu eu, ce minuni vrei tu, ca să te simți împlinită ca femeie și dorită ca femeie, schimbă cepul, da? Că în ziua de azi totul e cumva așa foarte diferit față de cum era acum 40 de ani în urmă. La capătul cărților avem magicianul. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Dispui de toți așii din mânecă. Toți venim înzestrați cu cei 4 ași înăuntru nostru. Și acum am avut un deja vu. Am mai ieșit la voi același gen de mesaje, dragii mei, în trecut. Da, insist să spun ce am spus acum 2 luni de zile, pentru că luna trecută n-am făcut etalare bonus. Insist să spun că ceea ce se transmite în continuare pentru unii dintre voi este faptul că doar trebuie să, într-un fel sau altul, să ai voință să schimbi ceva.
Nu pot să zic altceva. Hai să vedem îngerii iubirii. Oi, oi, oi. Agitație aici pe la iubire, nu? Hai să mai amestecăm un pic. Ok, acum. Separare pentru unii dintre voi. Factorii religioși foarte tare. Și relație karmică. Wow! Avem izolare. Acum, pentru cei care aveți o relație, dragii mei, ce se vede aici este că unii dintre voi ori sunteți extrem de diferiți. Cei care sunteți într-o relație, de exemplu, sunteți extrem de diferiți. Ori este vorba despre faptul că sunteți de religii diferite, ori pentru că unul a crescut și celălalt a rămas pe loc, n-a făcut niciun fel de schimbare. Aici ceva nu se mai pupă între voi. Relația voastră pare că este karmică și ce înseamnă relație karmică este... într-o relație karmică vorbim despre două persoane care au de învățat unul de la celălalt. Atâta timp cât nu vrem să învățăm ce îmi oglindește celălalt și nici celălalt nu vrea să învețe ceea ce eu îi oglindesc, avem o mare problemă. Relație karmică nu înseamnă neapărat că trebuie să fie o relație grea, nici că trebuie să fie o relație ușoară. Trebuie să fie o relație conștientă în care să deschidem ochii și să vedem ce proiectăm în celălalt, ce proiectează celălalt în mine și ce Dumnezeu facem cu ele, că trebuie să învățăm ceva unul de la altul. Dacă nu vrem să învățăm, aici vorbim despre separare, vom găsi tot timpul un nod în papură să băgăm tot felul de scuze. Eu am crescut și tu ai rămas pe loc, sau eu am făcut dezvoltare personală, tu ești zero barat, nu știu, tot felul de chestii de astea, da? Și aici, unii dintre voi vorbim despre ori v-ați deconectat deja între voi, nu mai aveți nicio treabă unul cu celălalt, ori aici vorbim despre faptul că sunteți deja, vă gândiți deja la o separare, da? La o despărțire. Acum, eu nu vorbesc despre acele relații unde există violență, vreau să ne înțelegem, să rămână foarte clar, când vorbim despre toxicitate, violență și alte năravuri exclus, nici nu are sens să spun că dacă trăiești în genul ăsta de relație, du-te cât mai departe de acea persoană care este violentă, așa că, ce să zic, altceva nu mai am de zis. Pentru cei singuri, la voi pot exista cel puțin două variante. Eu nu știu dacă unii dintre voi doar ce v-ați despărțit de cineva, de un partener, poate din cauza diferențelor de religie, fie că erați de religii diferite sau naționalități diferite sau știu și eu, nu, diferențele între voi erau extrem de mari, ați avut o relație într-adevăr, relația aia era, hai să spunem, relația aia a fost, ți-a fost destinată să o ai cu persoana asta ca să înveți ceva de acolo. Ce-mi vine mie să spun că trebuie să înveți tu din acea relație? Poate fi vorba despre a ști să nu te pierzi în relație și a căuta să fii, a căuta ca atenția ta să fie îndreptată către fericire și stabilitate în relație. Nu să stai în relație doar din punct de vedere tradițional. M-am măritat, m-am însurat, morți copți, aici stăm. Da? Deci aici, asta trebuie să înveți. Schimbă cepul, că nu mai este despre asta și a suferi și a te face mic într-o relație. Da? Pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate fi vorba despre o persoană karmică pe care ai întâlnit-o sau o vei întâlni în această perioadă. Ori este vorba despre faptul că persoana aia este într-o altă relație și va fi complicat. Va fi complicat să rămâneți împreună pentru că din cauza religiei e complicat să se despartă, ori vorbim despre o altă naționalitate. Da, deci aici totul e legat de acești factori religioși sau de
nu știu, o anume legătură cu mari diferențe dintre voi doi. Ori sunt probleme că nu se poate despărți acea persoană, ori sunt probleme că sunteți la distanță, ori sunt probleme că unul dintre voi se răcește sau s-a răcit sau preferă să stea izolat. Eu aș spune că ești tu aici. Tu ești cel care, din cauza acestor probleme, nu merge relația mai departe într-un fel sau altul. Tu preferi să stai singur și să, nu știu dacă să te izolezi neapărat, dar ca și cum e prea complicat să fim împreună. Nu aș spune neapărat că este vorba despre a accepta sau a nu accepta persoana asta. Ideea este că ție ți se spune de la bun început, fă primii pași către fericire și împlinire. Nu sta să pierzi timpul, nu sta să pierzi, să te faci mic și să accepti niște chestii. Pune mâna doar și întreabă-te dacă persoana asta te face fericit sau nu. Te simți tu însuți și te simți împlinit lângă persoana asta? Pentru că aici spune ok. Doar pentru că simți pasiune sau te pasionează, da? Ai pasiune pentru persoana asta, nu înseamnă că va fi ușoară relația voastră sau nu înseamnă că va fi ușor să fiți împreună. Puteți aici cu mesajul Marelui Preot care spune tradiția este importantă, dar nu este totul în această viață. Faptul că diferențele între voi sunt de religie sau de, nu știu, de alte implicări din exterior, nu are de ce să fie o piedică dacă tu într-adevăr te simți foarte ok lângă persoana asta. Voi știți, dragii mei, eu mai mult de atât nu pot să scormonesc, da? Însă, ți se cere să te conectezi și să scoți din tine acea lumină interioară ca celălalt să te urmeze. Dacă tu vrei ca această persoană să rămână în viața ta și să nu vă despărțiți, nu va fi ușor să fiți împreună, dar veți fi până la urmă. Da? Acum voi alegeți. Da, foarte tare. Mai departe, alte mesaje pentru voi. Ce este foarte concret este că voi trebuie să vă centrați pe a face primii pași către a fi fericiți și împliniți. Ce înseamnă pentru voi aceste cuvinte? Avem roata, finaluri și noi începuturi. Așa că pregătiți-vă, dragii mei, să încheiați un capitol și să deschideți un capitol nou în viața voastră. Avem gazela care vine cu schimbări și ea și puritate. Deci aici ca și cum schimbările care trebuie să le faceți au legătură cu a vă purifica de ceva. Nu știu, a scăpa de anumite năravuri. Poate că e vorba despre această tradiție sau, nu știu, comportament învechit, poate fi, da? Sau poate avea legătură cu religia, inclusiv, de ce nu? Tradiția, religia, spiritualitatea, diferențele, habar n-am, de religie și așa mai departe. Aici e vorba despre a schimba acel chip, a te purifica, ca să poți să închizi ușa trecutului, ca și cum închid ușa trecutului Capricornului din trecut și deschid ușa Capricornului din posibilul viitor. Însă treaba se face acum în prezent. Nu va fi ușor. Nimic nu e ușor în această viață, dar trebuie făcut. Avem triunghiul. Decizii și indecizii. Este cumva ora adevărului, îmi vine să spun, pentru Capricorni, în momentul să vă puneți cumva așa în serios, să stați de vorbă cu voi și să decideți odată. Nu mai stați atâta în cumpănă, oare o fi, oare nu o fi, trebuie să fac, trebuie să nu fac, să schimb, să nu schimb, să habar n-am, voi știți. La capătul cărților avem câinele, care vorbește despre loialitate și determinare. Dacă tu nu ești loial
chemării tale interioare. Pentru că fiecare dintre noi vrem să fim fericiți, vrem să fim împliniți, să ne meargă bine în viață, dar dacă eu nu am prioritate, da? Nu că nu am prioritate, nu sunt loial a ceea ce eu îmi dorințelor mele și nu sunt determinat să nu mă las, Domne, nu mă las până ajung acolo, n-am făcut nicio treabă, așa că, ce să zic, mai mult de atât nu pot să zic. Trebuie să fii ambițios, ambiția este egal Capricorn, dar Capricornul până se mișcă din loc să-și dea seama de fapt unde bate pasul pe loc, e un pic mai complicat. Dar eu cred că înțelegeți foarte clar ce vor de fapt, ce vor să spună aceste mesaje. Da, nu uita că ai tot ce ai nevoie în tine ca să faci orice, da? Orice vrei, nu orice vrei din punct de vedere negativ, ci să-ți împlinești acele vise, să fii fericit și împlinit. Nu te subestima niciodată. Acest card ne spune că nu trebuie să ai dubii niciodată în propria valoare. Tu trebuie să-ți cunoști valoarea, pentru că aici vedem ca și cum tu nu te simți valoros, te simți impotent, te simți mic, te simți că nu poți. Și aici ți se spune nu te subestima sau nu te îndoi niciodată de propria valoare. Ești valoros, bagă-ți în cap odată. Tot ceea ce tu conții are valoare. Fă ceva cu ea. Cum ți se pare acest final fericit? Foarte tare acest card pentru că ne arată învrăjbeală. Pentru mine acest card asta mi-arată. O persoană care cu mâinile ridicate la cer, cumva e supărat pe Doamne, că de ce îi aduce sau i-a adus, i-a dat o viață atât de grea. Nu e despre asta. Nu e despre a protesta în fața cerului, da? Să-i zici de ce, Doamne, cum zice și în Biblie, căile Domnului sunt misterioase, așa că totul în această viață e despre a învăța. Când nu învățăm este când ne învrăjbim și mai rău, când vin și mai multe lucruri complicate, să spunem așa, sau ni se complică viața din ce în ce mai mult. Aici ține doar de tine să-ți dai seama că degeaba te înfurii pe viață sau pe Doamne, singurul care poate schimba ceva ești tu. Avem un mesaj care spune așa: frânează ritmul și bucură-te de viață. Când a fost ultima oară când tu te-ai bucurat cu adevărat de viață? Când a fost ultima dată când ai stat așa nepăsător, ai băut o cupă de vin, ai aruncat-o pe jos că nu vroiai să o speli, nu neapărat așa direct că ai aruncat cupa pe jos, ci pur și simplu când a fost ultima oară când nu ți-a mai păsat de nimic decât de tine? Pentru că pare că ai avut un ritm foarte accelerat în ultima perioadă și nu te-ai mai bucurat absolut deloc de micile plăceri ale vieții. Da, meriți zahăr, nu sare. Dragii mei, acest card pentru mine mie îmi lasă impresia că mulți dintre noi alegem în această viață dacă, așa cum am spus, sau cum mai spun eu de obicei, noi alegem cum vrem sau ce vrem să trăim pe această planetă. Aici, în prezent, acum în prezent. Vrei ca viața ta să fie dulce? Fă ceva. Vrei ca viața ta, vrei să trăiești raiul pe pământ sau vrei să trăiești iadul pe pământ? Doar noi alegem. Nu veniți cu comentarii gen, nu, că cum poți să spui așa ceva când eu am făcut numai bine și mi se întoarce numai rău? E un semnal că ceva nu faci bine. Făcutul, facerea de bine e futere de mamă, se știe, da? Când tu faci bine cuiva, fără nicio limită, să nu te miri că își bate joc de tine, ca să ne înțelegem, treziți-vă, da?
Lumea nu mai e ce era înainte. Așa că meriți să fii fericit, să trăiești împlinit, caută o manieră să ajungi acolo. Nu mai repet ce am spus pentru că mesajele sunt foarte clare. Rămâne doar la alegerea ta să decizi dacă vrei să închizi ușa acelui Capricorn din trecut și să deschizi ușa unui nou Capricorn, unei noi vieți. E doar alegerea ta. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Îmi pare rău dacă v-am deranjat cu ceva, însă... Na, eu vă aștept cu drag și data viitoare. Ceau!